Răducanu. Ea este, vă rog frumos să aplaudați. Măi, Maria, dar ce fustiță ai tu, roșie? De ce te-ai îmbrăcat așa cu roșu? Așa vreau mami. Așa vreau mami, dar eu cred că pentru că vine Crăciunul și nu ne pregătim și noi de sărbători, nu-i așa? Da. Ești foarte elegant așa, nu? Ce o să ne cânti astăzi? Cânte că vreau să numește Sfârșit. Cum? Cânte că vreau să numește Sfârșit. Și aplauze, Maria Răducanu! La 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 la, Sfârșit. La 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 la, Sfârșit. Sunt mică burețică, atractă viradică, am eu și replic. Sfârșit. În casă, o pe stradă, che lumea să mă vadă, deși eu tachitic. Sfârșit. La o pălăriuță îi asorte gentuță și călăborajic. Sfârșit. Sunt mică burețică, atractă viradică, am eu și replic. Sfârșit. Tra la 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 la, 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 sfârșit. Pe frig în căciuliță, cu ciucu satăniță, rău ca un pisic. Sfârșit. Pe așiță la mare, port ochelari în soare, sandale și un batic. Sfârșit. Și-o de bucătăreasă port, când se vezi la masă, o ciorbă colorit. Sfârșit. În casă ori pe stradă, chiar lumea să mă vadă, deși eu tachitic. Sfârșit. Tra la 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 la, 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 sfârșit. La ghete roșilate, cu vârsta asortată, anunță cel pe spate, verde sau cristin. Tot căuta în navir, că vreau, nu vreau la vir, eu și cei nimic ieșit. Sunt mică burețică, atractă viradică, am eu și reclic. Sfârșit. În casă ori pe stradă, chiar lumea să mă vadă, deși eu tachitic. Sfârșit. O bluză înflorată, cu burta asortată, că merge la picnic. Sfârșit. Oile de cosudene, visându pe moștene, noaptea la soare. Sfârșit. Tra la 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 la, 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 sfârșit. Sfârșit. Maria Răducanu! Bravo, Maria! Bate palma cu mine. Hai că a fost bine. Sunt umni până la final să vedem ce zice și juriul. A fost greu? Nu. Ai avut emoții? Nu. Nu. Bravo. Așa vă vreau. Să nu aveți niciun pic de emoții atunci când suntem pe scenă. Așa că Maria urmează acum să-i predăm ștafeta lui Antonio. Și-a venit la microfon